Bună seara! Valoare, ierarhie, cotație. Probabil culoarea sa galben strălucitor să-l fi impus ca metalul cel mai căutat, dorit, expus, vindicativ, atât de bărbați cât și de femei. În afara valorii tezaurizate, aurul a avut și funcție circulatorie, a servit drept monedă în tranzacții, schimburi și mijloc de plată. O veche istorie cu și despre putere, fie a individului, fie a unui imperiu sau a unei țări mici. Au fost consemnate și excepții când aurul nu a reunit toate aceste însușiri, în afară de cea de podoabă la unele triburi din Africa și America. Aurul și argintul, să nu uităm de cei 30 de arginți, au funcționat secole întregi ca etaloane ale puterii și bunăstării, dar și ca subiect de dispute, de crime și războaie. În același timp, aurul din emisiunea de monedă a fost un refugiu pentru oricine îl putea procura și deține ca un colac de salvare, cu deosebire în vremuri de restriște. Cea din urmă mențiune ne conduce la subiectul ediției. Invitate sunt doamna dr. Brândușa Costache, șef al Serviciului Arhivă, Bibliotecă și Diseminarea Publicațiilor, și doamna dr. Nadia Manea, expert principal, reprezentante ale Băncii Naționale a României. Invitatele noastre au un profesionalism consolidat, o bună cunoaștere a istoriei monetare, cu o serioasă capacitate de analiză în area de cercetare. Ne amintim cu plăcere de participarea celor două distinse invitate la începutul anului la un subiect la fel de palpitant despre criza datoriei externe din 1933. În schimb, astă seară avem un subiect, să spunem, mai relaxant pentru dumneavoastră, cei care ne ascultați. Bună seara, doamna dr. Costache. Bună seara, mulțumim pentru invitație. Bună seara, doamna dr. Mane. Bună seara, bine v-am regăsit. Bine ați venit. În perioada ante- și interbelică, rezumativ căci timpul nu ne permite, iar subiectul este vast, ce rolul joacă moneda de aur? Cei mai mulți numesc monedă, dar noi știm că monedă vine de la monetărie, de la bate monedă. Între mijloc de plată și tezaurizare. Cum a fost povestea acestui aur sub formă de monede la noi? Doamna Costache. Putem să începem vorbind despre moneda de aur cu mult în urma secolului al XIX-lea. Putem spune că în 1867, când s-a dat legea pentru înființarea unui sistem monetar național, circulau pe piața românească foarte multe monede provenite din Turcia, din Rusia, din Austria. Era o adevărată pletoră monetară. Unele de aur, altele de argint. Legea din 1867 încearcă să pună ordine. În primul rând, stabilește etalonul monetar, vorbește despre apariția leului ca monedă națională și despre baterea, emisiunea primelor monede de aur și de argint. În ciuda interdicțiilor. În ciuda interdicțiilor, pentru că la vremea respectivă încă România nu avea independență, dar emisiunea de monedă, baterea de monedă este un atribut al suveranității naționale. Așa apare sistemul monetar național. Trebuie să spunem că până la primul război mondial, moneda de aur, fie că era ea moneda de 20 de lei de aur, fie că era vorba de moneda de 20 de franci, circulă liber în România. Avea putere de plată, era recunoscută ca atare. Era vorba despre monedele Uniunii Monetare Latine. Dar nu puteam să lucrăm cu moneda noastră în altă parte. Francii franceze aveau drept de circulație. Dar și moneda noastră de aur era recunoscută. Era recunoscută. Și se putea preschimba liber pe piața europeană, pe piața internațională. Era vorba că un leu era un franc, echivalentul în aur. Și atunci și circulația monetară era mult mai simplă din punctul ăsta de vedere. Dar primul război mondial schimbă fundamental lucrurile. De ce? Pentru că, ca orice situație de criză, duce la tezaurizarea aurului, dar și la tezaurizarea argintului, în general la tezaurizarea monedelor din metale prețioase. Dispariția lor din circulație a dus la ceea ce s-a numit lipsa de metal, de monedă. Și atunci Banca Națională s-a văzut obligată să pună în circulație bancnote de valoare mică, 5 lei, 1 leu și așa mai departe. Dar dispare aurul. În același timp, Banca Națională a fost obligată să și suspende convertibilitatea, dar despre asta putem să vorbim un pic mai încolo. Dispărând aurul din circulație, rămânând doar bancnotele, e clar că nu mai avem monede de aur. Moneda de aur rămâne doar în imaginația oamenilor, rămâne doar etalon. După război, convertibilitatea rămâne suspendată pentru că situația economică
deloc rămăsese bună. dificilă, tezaurul Băncii Naționale fusese fost, evacuat la Moscova, nu fusese recuperat. Banca Națională a fost cumva în prima linie, susținând guvernul pentru război și pentru unificarea monetară, pentru eforturile de refacere după alipirea celorlalte provincii românești. Și toate lucrurile astea s-au văzut și în circulația monetară. Abia în 1929 se revine la convertibilitate, dar nu mai este același lucru. Moneda de aur nu revine pe piață. Convertibilitatea nu se mai face în monedă de aur, așa cum se făcea înainte de primul război mondial. Convertibilitatea se face în lingouri și în devize, deci în valute străine, convertibile la rândul lor în aur. Cursurile erau cam nepotrivite pentru leu nostru, da, erau destul de mari diferențele. Erau mari diferențele, practic. La liră și la dolar american, da. Practic nu mai avem o convertibilitate dinainte de primul război mondial și nici moneda în sine de aur nu mai circulă, este tezaurizat. Chiar începând din 1929, Banca Națională emite niște circulare. Și are făcut rezerva de aur și cumpără până în 29, cum spuneți dumneavoastră, la peste 91 de tone. Da, adică exact cam ce pierdusem cu a reușit să se refacă și cumpără în continuare aur, inclusiv monede de la populație. Există niște circulare în care se spune cumpără monedă de aur și cursurile sunt publicate, erau accesibile oricui. Cam așa stau lucrurile. Deci, înainte de primul război mondial avem o circulație monetară de aur. După primul război mondial se produce mai mult tezaurizare și în timpul primului război mondial. Moneda de aur nu mai este o monedă de circulație, mai mult o monedă care e păstrată ca rezervă în tezaur și în rezerva Băncii Naționale și în rezervele particularilor. Și a mai fost păstrat aurul și în alte bănci străine, la un moment dat. Da, și în alte bănci străine. Da, garanții, de fapt. Era vorba despre stocul de aur al băncii care servea și acest scop, adică obținerea de credite, de împrumuturi pe piețele străine. Într-o ordine cronologică, Napoleon sau Poli, cocoșei. Cum a ajuns pe teritoriul țării noastre și cât de răspândiți erau? Specialiștii nu se feresc să vorbească până la mijlocul secolului XIX sau chiar până la 1867 de un adevărat haos monetar în spațiul românesc, câtă vreme noi nu emiteam monedă națională. Când spuneți haos, la ce vă referiți? La faptul că circulau aproximativ 80 de monede străine. 80? Așa le-au inventariat specialiștii. Bine, inventarul lor este însă și acesta greu de făcut, pentru că în vocabularul comun erau monede desemnate cu mai multe denumiri. Totuși, zice Gheorghe Zane, că putem să vorbim aproximativ de 80 de monede care circulau în spațiul românesc. Vă dați seama că era foarte greu să se stabilească un curs al acestor monede. În același timp, dacă mi-aduc bine aminte, în ceea ce privește cursul de schimb al leului de calcul, și acesta avea un curs la Brăila, unul la Galați și altul la Iași. Cursurile erau prin negociere sau erau fixate? Erau și prin negociere, dar erau stabilite și de domnie. Decretele domnești care stabileau raportarea la piastru, raportarea la galbeni și la alte monede. Ar trebui să ne gândim de pildă că leul de calcul, ceea ce era o monedă fictivă, însemna 40 de parale și o para avea 3 bani. Până la 1867, când s-a introdus sistemul decimal. Asta nu înseamnă că i-a bucurat foarte tare nici pe negustori, nici pe cei care le utilizau, fiindcă le schimbau obiceiurile. Fapt pentru care legea prin care se instituia moneda națională în 1867 avea la sfârșitul ei tabele de transformare din lei vechi și parale în lei noi și bani. Tabelele acestea au fost ținute de negustorii de pe Lipscani și din alte... Și le consultau. Da, și le consultau, le țineau pe teșghea ca să se poată raporta și ca să se obișnuiască cu noul sistem de calcul. Noi astăzi nici nu ne putem gândi cum am putea să facem calcule cu 120 de bani ca subunitate a leului. Gândiți-vă cât de greu este acum pentru vecinii noștri din Bulgaria să raporteze la euro și încă de acum prețurile sunt afișate și în leva și în euro. E vorba totuși doar de două monede. Da. Gândiți-vă ce însemna la câte erau. Și cu polul, când eram la școală, am auzit vorbindu-se despre pol. De fapt, polul era bancnota de 20 de lei, așa. Sigur, nu cred că avea nicio legătură bancnota de 20 din vremea primei republici, da? După război cu Napoleon. Doar nominalul. Da, doar nominalul, să zic. Dar să știți că și bunica mea o mai categorisea cu câte
un pol, din Era când mare. în când mă mai răsplătea Da. cu câte un pol. O vreme m-am temut că o să dispară din fondul principal de cuvinte al limbii române cuvântul pol, câtă vreme nu mai aveam un bilet de bancă cu un asemenea nominal. Dar în momentul în care Banca Națională a emis bancnota cu Ecaterina Teodoroiu, cred că am salvat dar și nu mai știm să-i termenul spunem pol. acesta. Revenind să avem o abordare cronologică, despre Napoleon cred că ar trebui să vorbim vă rog. mai întâi. Monedă franceză de 20 de franci, emisă în timpul lui Napoleon I, când era prim consul. Baterea monedelor de aur de 20 de franci a continuat-o secolul al XIX-lea și în timpul lui Napoleon al III-lea și s-a transferat denumirea de Napoleon de la primul emitent pentru toate monedele franceze de aur cu valoarea de 20 de lei și cu putere circulatorii. La sfârșitul secolului XIX s-au bătut monede de 20 de franci de aur care aveau pe revers cocoșul galic. Și așa s-a asociat Napoleonului și ideea de cocoș, de cocoșel, cum va fi denumită moneda autohtonă care a imitat Napoleonul mai târziu. Acum, ce este de menționat, că Franța ne-a sprijinit foarte mult în construcția statului național modern român. Mai ales pe vremea celui de-al doilea împărat. Napoleon al III-lea, dar și în problematica aceasta extrem de dificilă a instituirii sistemului monetar național. Vine Carol I în țară în 1866, problema monetară este foarte serioasă și în anul următor, în 1867, instituie sistemul monetar național. Dar Turcia n-avea motive de bucurie și nu înțelegea de ce reprezentanții noștri diplomatici la Constantinopol insistă pentru adoptarea unei monede naționale, pentru că spuneau aveți moneda noastră, deci aveți nevoie de propria voastră monedă. Adevărul este că ambasadorii francezi, atât cel francez cât și cel englez, au susținut foarte mult punctul de vedere românesc. Era un prim pas pentru desprindere. Și sensibilitatea otomanilor era legată de faptul că cine bate monedă sau un stat care bate monedă este un stat independent. De aceea noi mai și punctăm la Banca Națională că am avut o declarație de independență avant la letră prin adoptarea acestei legi monetare din 1800. Chiar cu mult timp înainte. 67, chiar cu un deceniu mai devreme. Un act curajos, aș spune, pentru că el la Stambul se putea socoti un act de nesupunere. N-am scăpat așa ușor, din cauza sau datorită primului pol, adică a primei monede de aur de 20 de lei, bătută cu efigia lui Carol I pe avers și cu legenda Carol I, domnul românilor. Legenda aceasta a fost aproape un casus belli, pentru că domnul românilor a supărat foarte tare Cancelaria vieneză la insistențele diplomaților ruși, care au atras atenția că, cel puțin atunci, Carol I nu putea să fie domnul românilor, fapt pentru care moneda aceasta bătută în 1868, polul acesta n-a circulat. Carol I a luat întreaga producție și mai degrabă a făcut piesele cadou colaboratorilor săi. Există și o legendă. Restul acestor monede de aur a fost depus la temelia castelului Peleș. Este doar o legendă. Au fost doar 200 de monede. Ăsta a fost tirajul. Numai 200. Tirajul, da. De fapt, dacă ne gândim bine, a fost un test. Având în vedere realitatea politică, conjunctura acelui moment, au vrut să vadă și ce se va întâmpla. Pentru că, repet, acest pol nu a intrat în circulație, a fost bătut un al doilea pol în 1870 la monetăria statului de la București, cu legenda modificată, Carol I, domnul României. Polul acesta avea să intre în circulație. Ceea ce era corect. Și trebuie să spun că avea caracteristicile tehnice ale Napoleonului, adică 6,5 grame, 645-650 grame, titlu 900 la 1000 și diametru 21 de milimetri. Exact aceleași caracteristici tehnice le va avea și cocoșelul din 1945, despre baterea căruia aș lăsa-o pe Brândușa să vorbească mai departe. Da, doamna Costache, spuneți-ne despre cocoșel. E vorba despre
medalia dedicată reîntregirii sau denumită oficial Ardealul nostru. După 23 august 1944 trecusem într-o altă tabără, venise armata sovietică cu propriile însemne monetare, rublele sovietice sau și leu de război. Și lei bani sovietici de ocupație. Circulația monetară luase o amploare din ce în ce mai mare. Adică dacă aveam nevoie de ceva, completam lei de război, puneam pe piață, iar statul român trebuia să plătească contravaloarea mărfurilor. Și nu numai, și particularii trebuiau să răspundă ca și cum ar fi fost acele însemne monetare cu adevărat valoroase. De fapt, erau hârtie tipărită. În contextul acesta, guvernul român încearcă să retragă cumva din circulație toate aceste însemne monetare care îngreunau și duceau la inflație și lansează prin Ministerul de Finanțe un împrumut. E vorba despre împrumutul refacerii naționale. Emitere de titluri la purtător, era amortizabil în 6 ani, titlurile aveau valori nominale de 5.000, 10.000, 20.000 până la 500.000 de lei. Se acorda o dobândă de 5% pe an și, în același timp, pentru a face subscrierea la acest împrumut mai atractivă pentru populație, mai apare o lege prin care se decide emiterea acestei medalii dedicată reîntregirii Ardealul nostru. Practic, cine subscria suma de 50.000 de lei la împrumutul refacerii naționale avea dreptul să cumpere o medalie cu alte 15.000 de lei. Acesta era prețul nominal. Acesta era prețul nominal. Era 15.000 de lei. Medalia în sine, confecționată din aur, avea 6,55 de grame. Deci era un pic mai mare decât Napoleonul sau Polul. Titlul 900 la 1000, pe avers erau chipurile celor 3 regi, Mihai Viteazu, Ferdinand și Mihai. Pe revers erau stemele județelor care au revenit în teritoriul României. Pe muchie deviza Nihil sine deo. Punerea în circulație a acestei medalii, tirajul a fost unul foarte mare, 1 milion. 1 milion? Un milion de bucăți. În condițiile în care chiar am încercat să fac un raport, tirajul emisiunilor de monedă de 20 de lei, acei poli Carol I, n-a depășit 400.000 de bucăți. Un tiraj foarte mare. Dacă nu mă înșel, mi se pare că a fost tras în 2 emisiuni, una de 400 și una de 600. Da. Și au mai vrut să mai facă o emisiune la sfârșitul anului, dar n-au mai dus-o la capăt, doar au dat legea. Și așa a fost cumva pusă în circulație această medalie, care în scurtă vreme a devenit foarte atractivă. Da, au fost niște rațiuni politice la mijloc. Există o poveste... Circulă o versiune că pentru a salva o parte ne din place, tezaur, ne place. 5 tone, aproape 6 kilograme, 6 tone de aur au fost bătute difuzate popular. Există legenda asta că prin această emisiune s-a încercat cumva salvarea tezaurului Băncii Naționale prin distribuirea către populație. Da. E o legendă. E o legendă. Și noi o luăm ca atare dacă ne gândim că acele 6 tone de aur care au fost alocate medaliei, raportate la cele 244 de tone pe care le avea Banca Națională în stoc și în afara stocului. Cred că a fost maximum decât a putut depozita banca. Ne dăm seama că e cantitatea respectivă. E mică. E suficient de mică cât să nu conteze. Și au mai plecat și niște aur în Elveția pe vremea guvernului Antonescu pentru formarea unui guvern în exil. Și aceasta este o poveste o poveste și aia? Da, care trebuie lămurită. Deocamdată n-a fost lămurită. Nu știm cât din acea sumă de bani care a fost pusă la dispoziția unui eventual guvern în exil a fost formată din aur și cât din ea a fost formată din valută convertibilă în aur. Că tot ați adus discuția către această sumă de aur sau o sumă de bani care a fost în Elveția. Neagu Giuvara are la un moment dat în amintirile sale o relatare când spune că a fost mandatat de mai mari săi din Ministerul Afacerilor Externe să ducă la Ankara o sumă de 2 milioane de franci elvețieni și cele 2 milioane de franci elvețieni au fost puse într-o valijoară diplomatică și el povestește cum nu s-a despărțit de valijoara respectivă, deși era, zice el, foarte grea.
Și de aici el deduce, în amintiri, spune că probabil era și o sumă destul de mare în aur. Păi da, era greu de cărat. Era greu de cărat, exact. Metalică. Da. Așa se explică. Spune cum a dormit cu capul pe ea la un moment dat într-o gară pentru că a trebuit să schimbe niște trenuri și așa. Și în scurtă vreme această medalie jubiliară a devenit foarte căutată pe piață. Dar și pentru a retrage excesul de lichiditate. De excesul de lichiditate. De fapt, ăsta a fost primul scop. Ne gândim că Armata Roșie a venit cu camioane de lei. Practic, împrumutul acela despre care vorbim, ăsta a fost scopul lui. Să retragă de pe piață surplusul de numerar. Revenind la rolul ei după aceea, a avut acel rol de tezaurizare, pentru că, în mod frecvent, împrumuturile care se luau la vremea respectivă, firmele, dar și particularii, gajau acele împrumuturi cu o cantitate în medalia aceasta. Deci era permis. Da, era permis, dar nu pentru multă vreme, pentru că, concomitent cu reforma monetară, cu stabilizarea din august 1947, 15 august, se cerea particularilor să depună la Banca Națională tot ceea ce aveau ca însemne monetare. Aici era aurul, dar și valutele, disponibilul în conturi, dar și titlurile de împrumuturi tot ce era de valoare. Tot ceea ce era de valoare. Inclusiv... Și le-a dat și 15 zile. Și numai 15 zile. Sigur că despăgubirile pe care le primeau sau contravaloarea era prețul oficial. Înțelegem că era mult mai puțin decât valoarea nominală. Și decât valoarea de piață. Și ca să închid un pic povestea cu această medalie, de fapt, a dealul nostru, pentru că am spus că a fost 6,55 de grame, deci un pic mai mult decât Napoleonul, în acel interval de 15 zile de la momentul publicării legii, samsarii pe piața neagră cumpărau aceste monede. De ce? Ca să le topească și să le vândă la Banca Națională aurul rezultat sub formă de lingouri. Pentru că prețul oficial era mai scăzut decât prețul pe care îl puteau obține ei pentru aurul brut, rezultat din topire. A fost o speculație făcută atunci în cele 15 zile de la momentul publicării legii până la termenul de predare. Pentru că atunci, în 44, când a fost dată legea și apoi în 45, când au fost vânduți cocoșeii, doar cei care cumpăraseră titlul de stat era un preț special, mai scăzut, ca să fie atrași să cumpere titlurile de stat. Dar și ulterior, acum, în momentul august 47, când erau obligați să predea, prețul pe care îl plătea Banca Națională era mai redus decât prețul pe care îl obțineau pentru aur. Totuși, românii s-au atașat atât de mult de cocoșel, astfel încât în 1960, când apare un al doilea decret, se estima la Banca Națională că mai există încă 240.000 de cocoșei la populație. Da, mi-aduceți aminte de cazul fostului ministru de interne dinainte de 1940, cel care a murit la împușcat, Gavrilă Marinescu. A lăsat soției sale ca avere mobilă, a lăsat mahmudele și cocoșei și le-a ascuns în cimitir unde avea cavoul familiei. Și abia prin 1959-60, cum spuneți dumneavoastră, strânsă cu ușa, nevasta, soția lui, a fost obligată să predea statului cocoșei, ascunși deasupra tâmplării de lemn la intrarea în cavou. Apropo de termenul de 15 zile, el s-a dat prin legea din 1947, dar au fost decrete care tot au prelungit acest termen, pentru că tehnic nu era posibil, dar în același timp și cetățenii erau greu de convins ca într-un interval atât de scurt să predea aceste valori de care erau atât de legați. Doamna doctor Manea, ați amintit de cocoșei, dar am avut în circulație drept într-o proporție mai mică, cred eu, și alte monede din aur, mahmudele și icușar. Despre acestea ce ne puteți spune? Sunt niște însemne monetare otomane care au fost emise la începutul secolului XIX. Numele sultanului era Mahmud. Au fost și numite mahmudele. Numismații spun că este vorba de niște însemne monetare greu de pus într-o serie, deoarece sunt foarte variate. De pildă, există terminologia de mahmudele moi, pentru că în prima emisiune avea un titlu de aur foarte bun, care mergea până la 950% și fiind aur fără aliaj sau cu aliaj puțin,
puteau fi ușor prelucrate și mai ales puteau fi ușor găurite și puse pe salbă. La fel și cu icușarii și... Icușarii erau de argint? Nu, tot de aur. Deși au fost și de argint. Însemnele acestea monetare au avut o circulație foarte densă până la apariția lirei turcești. Lira aceasta turcească avea avantajul, să zicem, unei mai bune cuantificări pentru că avea 100 de subunități. Era mai simplu de calculat. Ce este foarte interesant și am constatat când am studiat evoluția regimului metalelor prețioase în România, că mahmudelele și icușarii, datorită statutului acestuia greu de evaluat tehnic, sunt exceptate de la cumpărare de Banca Națională în 1929, sunt exceptate de la confiscare și în legea din 1947 și în decretul din 1960. De ce? Pentru că, cel puțin teoretic, dacă aveai, 10 mahmudele sau chiar una și mergeai și o declarai la Banca Națională, Banca Națională trebuia să facă un demers special pentru a constata ce titlu de metal prețios are respectiva piesă, ca să știe câți bani. Fiind serii foarte multe. Exact și foarte variate. Da, era greu de identificat. Trebuia să facă un demers special să vadă cât aur, ce titlu are respectivul artefact. Apoi, dacă era ușor de perforat, asta este considerată o degradare. Păi da, pierdere. Dacă mai era și moale, era și ușor de pilit și iarăși era o degradare a monedei. Și atunci, pe undeva, atât banca cât și autoritățile se feresc să aducă în tezaurul băncii foarte multe însemne monetare de acest fel. Dar în mentalul colectiv, ele au continuat să reprezinte foarte mult. În cartea lui Gheorghe Zane, niște versuri culese de Hașdău, care reflectă circulația mahmudelor și a icusarilor, atașamentul care erau puse în salbe pentru a deveni zestre. Și versurile sunt așa: și salbai de gologani făcută de 2 ciobani, salbai de sorocoveți făcută de logoveți, și salbai de irmilici făcută de 2 voinici, și salbai de icosari făcută de 2 primari, și salbai de gălbenași făcută de coconași. Toate acestea sunt monede de aur și sigur că au cucerit și inima artistului popular. Și au rămas, iată, grație lui Hașdău. Se foloseau ca zestre pentru femei, nu? Când se căsătoreau. Multe femei prezentau aceste salbe. Mergeau la un bijutier și își făceau bereghete sau inele sau cercei. Apropo de transformarea lor și posibilitatea după 1957 să predai Băncii Naționale astfel de artefacte din metal prețios și să obții aur dentar. Ne puteți spune dacă aurul își păstrează în continuare aceste calități? Aurul devine mai strălucitor și scoate repede capul cu mândrie în vremurile de criză. Și aici o să fac o paranteză, să-mi îngăduiți, vă rog, și să spun că regimul monometalist aur, care a fost extrem de stabil până la primul război mondial, era într-adevăr stabil, dar avea o mare limită. Economia lumii se dezvoltase și lumea nu mai avea suficient aur ca să bată monedă care să intermedieze schimburile de care era nevoie. Exact ceea ce spunea Brândușa mai devreme. Cam după primul război mondial, circulația și apoi monedei de aur, și după convenția la nivel internațional din 44 de la Bretton Woods. Nu, apoi în 72. 71-72 de decizia Statelor Unite vorbiți. Sub președintele Nixon. Da, exact. Dacă vreți cu alte cuvinte, în vremuri de stabilitate, aurul își arată toate defectele. Este greu de manevrat, este greu de transportat, e mai complicat să lucrezi cu el. Dar în vremuri de criză, în vremuri de restriște, toată lumea dă la o parte toate aceste, așa zise, defecte și vede ceea ce contează cu adevărat. Faptul că el își păstrează în orice context valoarea și rămâne refugiu. Da, e o valoare nominală sau o valoare dictată de cerere-ofertă, de, cum spuneți dumneavoastră, o valoare de piață? Sigur că aurul e o marfă, este dictată de piață. Da, și de împrejurări. El astăzi adică nu mai e un monedă. lingou de aur într-o, să spunem, o zi nenorocită poate să-mi aducă numai o pâine în schimbul lui. Nu chiar atât. Chiar. Să spunem, Nu chiar așa. Contează și contextul. În timp de război, ați văzut. Da, dar nu văd pe nimeni luând lingou de aur și ducându-se, să iau pâine. și ducându-se în piață. Nu văd pe nimeni. Da. Contează foarte mult și producția, da, cât de mult aur se produce la un moment dat. La nivel mondial, în ultimii 10 ani se cumpără foarte mult aur și știm și cine cumpără foarte mult aur. Da. E un semn de sănătate financiară sau e un soi de scut de protecție pentru vremurile viitoare? Un soi de scut pentru vremuri
tulburi. Mai degrabă o măsură de protecție pentru vremuri nesigure. Deci am vorbit despre Napoleon, cocoșei și mahmudele sau monede de aur în vremuri de restriște, o ediție a emisiunii Istorica, mai pe placul unor ascultători și fiindcă suntem încă în luna august. Invitate de la Banca Națională a României, doamna dr. Brândușa Costache, șef al Serviciului de Arhivă, Bibliotecă și Diseminarea Publicațiilor și doamna dr. Nadia Manea, expert principal.